Drăguța mea, copilul o dă dacă ca un pisoi, dă ca un pisoi. Ura, drăguța mea, dă ca un pisoi. Pisoiul prinde șoareci, pisoiul prinde șoareci. Ura, drăguța mea, pisoiul prinde șoareci. Și șoarecii la brânză, și șoarecii la brânză. Ura, drăguța mea, și șoarecii la brânză. Și brânza la putoi, și brânza la putoi. Ura, drăguța mea, și brânza la butoi. Butoiul la gunoi, butoiul la gunoi. Ura, drăguța mea, butoiul la gunoi. Țăranul să-și aleagă, țăranul să-și aleagă. Ura, drăguța mea, țăranul să-și aleagă. Cântecele, cântecele pentru voi copii, să vă bucurați de ele cât lumea va fi. Cântecele, cântecele pentru voi copii, să vă bucurați de ele cât lumea va fi. Așa să fie, să vă bucurați de cântecelele voastre, iar noi să ne bucurăm de zâmbețelele voastre. Vreau să învățăm acum un prim joc. Știți să jucați socu, socu, baci, baci? Nu? Nu-i nimic, învățăm acum. Fiți atenți. Învățăm acum sau când ajungeți acasă să intrați pe canalul nostru de YouTube, Ceata lui Zâmbilici, să vedeți că avem un concurs cu acest joc, să-l învățați și să vă filmați jucându-l. Fiți atenți cum facem. Prima oară cu pumnișorii strânși, o să batem pumnii și spunem socu, socu. Toată lumea și tare. Apoi batem palmele și spunem baci, baci. Și mai avem un element, ne batem pe umeri așa încrucișat și spunem vira, vira. Vira, vira. Deci țineți minte, socu, baci, vira. A venit și băiețelul mare, îl vedeți cât a crescut, da? A păpat tot. Voi să nu păpați chiar atât de mult. Păpați tot din farfurie, dar aveți grijă, da? Bun. Acum să îmbinăm aceste elemente. O să facem așa, ca în avion. Eu vorbesc, eu eram capitanul, ei erau stewardesele și stewardii. Și știți cum, că îți arată, uite, culoarul, uite la stânga, la dreapta, ei or să vă arate ce avem de jucat. Fiți atenți, pumnișorii sus. Socu, socu, baci, baci. Socu, socu, vira, vira. Socu, baci, socu, vira. Socu, baci, vira. Pare complicat, nu? Învățăm imediat, totul se învață. Încă o dată. Socu, socu, baci, baci. Socu, socu, vira, vira. Socu, baci, socu, vira. Socu, baci, vira. Dar cel mai bine învățăm jucându-ne. Atenție, pumnișorii, că începem. Socu, socu, baci, baci. Socu, socu, vira, vira. Socu, baci, socu, vira. Socu, baci, vira. Socu, socu, baci, baci. Socu, socu, vira, vira. Socu, baci, socu, vira. Socu, baci, vira. Socu, socu, baci, baci. Socu, socu, vira, vira. Socu, baci, socu, vira. Socu, baci, vira. De se cântă cu amicii, cântecelul ăsta drag. Vă aduce mult noroc, dar și veselie în prag. Cu mânuțele îl jucăm, că noi nu suntem un zi. Și e bine să încercăm să-l facem mai rapid. Socu, socu mai întâi, bace, bace, spunem noi. Cântecelui fermecat, pe tot da acaparat. Și de vreți să fie bine, toți jucați acum cu mine. Și după ce învățăm, accelerăm. Socu, socu, baci, baci. Socu, socu, vira, vira. Socu, baci, socu, vira. Socu, baci, vira. Socu, socu, baci, baci. Socu, socu, vira, vira. Socu, baci, socu, vira. Socu, baci, vira. Socu, socu, baci, baci. Socu, socu, vira, vira. Socu, baci, socu, vira. Socu, baci, vira. Socu, socu, baci, baci. Socu, socu, vira, vira. Socu, baci, socu, vira. Socu, baci, vira. Socu, socu, baci, baci. Socu, socu, vira, vira. Socu, baci, socu, vira. Socu, baci, vira. Socu, socu, baci, baci. Socu, socu, vira, vira. Socu, baci, socu, vira. Socu, baci, vira. Socu, socu, baci, baci. Socu, socu, vira, vira. Socu, baci, socu, vira. Socu, baci, vira. Socu, socu, baci, baci. Socu, socu, vira, vira. Socu, baci, socu, vira. Socu, baci, vira. Socu, socu, baci, baci. Socu, socu, vira, vira. Socu, baci, socu, vira. Socu, baci, vira. Socu, socu, baci, baci. Socu, socu, vira, vira. Socu, baci, socu, vira. Socu, baci, vira. Socu, socu, baci, baci. Socu, socu, vira, vira. Socu, baci, socu, vira. Socu, baci, vira.
Cam greu, nu? El a jucat cel mai bine aici, pe măsucă. Deci, l-am învățat aici. El, da, a trișat prețelul mare? Da! De ce? N-ai știut să joci? Ia, să-i cântăm noi și să joace el. Deci, socu, socu, baci, baci, socu. Hai, socu, socu, baci. Socu, socu, baci, baci, socu, socu, vira, vira, socu, baci, socu, vira, socu, baci, vira, socu, socu, baci, baci. Am înțeles. Să învățați acest joc. Avem premii frumoase pentru 1 iunie anunțate. Să vă filmați jucând socu, socu și să ne trimiteți filmările. Iar acum clopoțica trebuie să vă convingă că are vocea precum un clopoțel și să ne cânte Am capul în nori de seara până în zori. Am capul în nori de seara până în zori, visez în culori, mi-e mai ușor. Am capul în nori de seara până în zori, visez în culori, mi-e mai ușor. Și-am să-i vindecat. Totul mi se pare un semn de întrebare. Sunt o visătoare când nu am ce să fac. Am capul în nori de seara până în zori, visez în culori, mi-e mai ușor. Am capul în nori de seara până în zori, visez în culori, mi-e mai ușor. Și fac doar cum vreau eu. Am construit castele cu prinți și vrăjitoare. De vreau ei te transformă pe grabă într-un geleu. Am capul în nori de seara până în zori, visez în culori, mi-e mai ușor. Am capul în nori de seara până în zori, visez în culori, mi-e mai ușor. Să cântăm și cu copiii, fără acompaniament, toată lumea cântă. Am capul în nori de seara până în zori, visez în culori, mi-e mai ușor. Am capul în nori de seara până în zori, visez în culori, mi-e mai ușor. Copii talentați, copii minunați, care acum vor învăța să danseze un dans al unui, nici nu știu cum să zic, unui aliment care cred că nu prea vă place. Deci trebuie să învățăm acum dansul ciocolatei. Ce? Ce vă place? Vă place ciocolata aia?
Și mie îmi place. Ce? Eu nu știu ce zic colegii mei despre ceva, un cuvânt care mi-e străin, diabet, ce era? Nici nu vreau să mă gândesc la așa ceva, așa că vom cânta și vom dansa despre ciocolată. Haideți cu toții! Toată lumea cântă! Toată lumea dansează! Toată lumea iubește ciocolata! 1, 2, 3 și mama spune că ar vrea, tata zice că mai ia, toată lumea vrea o ciocolată. Chiar și surioara mea spune că ar vrea și ea să mănânce acum o ciocolată. Choco, choco, hey, hey, choco, choco, hey, hey, toată lumea vrea o ciocolată. Choco, choco, hey, hey, choco, choco, hey, hey, toată lumea vrea o ciocolată. Ciocolată, choco, choco, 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 ciocolată, choco, choco. Mama spune că ar vrea, tata zice că mai ia, toată lumea vrea o ciocolată. Chiar și surioara mea spune că ar vrea și ea să mănânce acum o ciocolată. Choco, choco, hey, hey, choco, choco, hey, hey, toată lumea vrea o ciocolată. Choco, choco, hey, hey, choco, choco, hey, hey, toată lumea vrea o ciocolată. Ciocolată, choco, choco, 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 ciocolată, choco, choco. Vreau toată lumea mâini pe sus acum și le agităm așa ca de drum bun. Apoi dansăm așa, sus și jos, să facem cântecerul nostru mai frumos. 1, 2, 3 și choco, choco, hey, hey, choco, choco, hey, hey, toată lumea vrea doar ciocolată. Choco, choco, hey, hey, choco, choco, hey, hey, toată lumea vrea doar ciocolată. Ciocolată, choco, choco, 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 ciocolată, a choco, choco, ciocolată, a choco, choco, ciocolată, a choco, choco, ciocolată. Felicitări, bravo, bravo! Ei, cred eu că abia așteptați să întâlniți primele personaje de poveste, așa este? În doar câteva clipe vin primele, să știți că ne întâlnim cu mai multe. Sper că nu vă grăbiți, nu? Nici noi nu ne grăbim, vrem să petrecem cât mai mult împreună. Fiți atenți, primul cântecel, ca să aducem personajele, începe așa cum v-am spus, cu mânuțele pe sus, ne transformăm într-o pădurice, bate vântul frunzele, se învârtesc rândunica, iar eu trag mâța de coadă. Eu trag, zmeu de soară, da? Atenție, cântăm! Toată lumea! Bate vântul frunzele, se învârtesc moriștile, rândunica așa zboară, iar eu trag zmeul de sfoară. Cu
Palmuțele sus, aplaudă! Iubi! Mama la plăcinte face și bunica lână toarce. Tata trage la rindea, iar eu fac din palme așa. Cântăm! Mama la plăcinte face și bunica lână toarce. Tata trage la rindea, iar eu fac din palme așa. Cum? Să vedem! Iubi! Așa! Moșul taie lemnele, eu adun surcelele, o fetiță de la pui, iar eu un copac măsui. Moșul taie lemnele, eu adun surcelele, o fetiță de la pui, iar eu în copac măsui. Palmuțe! Tam, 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 tam. Pam, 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 pam. Vreau să revenim la prima strofă cu toate vântul frunzele, să cântați de 5 ori mai tare ca prima oară. 3 și... Bate vântul frunzele, se învârtesc moriștile, rândunica așa zboară, iar eu trag zmeul de sfoară. Pam, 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 pam. Bravo, bravo! Stați că vreau să rezolvăm ceva cu aplauzele, ca să nu mai spun după fiecare melodie aplauze, aplauze. Vreau să iau acum toate aplauzele voastre și să le pun într-un dulap. Vedeți dulapul, da? E mare. Și are 1, 2, 3, 4 sertărașe. Uitați cum procedăm. În primul sertăraș o să punem aplauzele pentru cazul că nu ne place deloc spectacolul. Nu-i vorba numai de spectacolul acesta. Voi mergeți la spectacole și de politețe aplaudați. Dacă nu ne place spectacolul, zic să aplaudăm așa în vârful degețelelor, nici să nu se audă. Și putem să ne și strâmbăm un pic așa, dar nu prea tare, să nu-și dea seama artistul că nu ne place de el, da? Deci așa, ușurel. Aplauzele de sertărașul 1. În sertărașul 2 ne place spectacolul, dar nu prea tare. Și atunci punem aplauze așa, ușurele, să se audă așa, cam ca un fâlfâi de aripioare. E perfect așa. Sertărașul 2. În sertărașul 3 punem aplauze pentru cazul că ne place spectacolul și aplaudăm normal. Nu, fără strigăte, doar aplauze. Așa, sertărașul 3. Pentru că în sertărașul 4, dacă ne place foarte tare spectacolul, aplaudăm cu putere și strigăm bravo! Excelent! Excelent! Stați să vedem dacă am ținut bine minte sertărașele. Să văd ce se întâmplă dacă tragem sertărașul 2. Fâlfâi de aripioare. Sertărașul 3. Acum e acum. Sertărașul 1. Și sertărașul 4. Bravo! Voi meritați numai sertărașul 4. Mai ales că dacă o să fiți foarte atenți acum și o să cântați cum trebuie, o să spunem povestea următoare cum trebuie, deja vin pe la noi primele personaje de poveste. În pădurea cu alune aveau casă doi pitici. Vine pupăza și spune: vreau să stau și eu aici. Pu, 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 vreau să stau și eu aici. Voi! Minunat! Vine acum o broscuță sărind așa. Să văd broscuțele! Ia
Odată vine și o broscuță, țop, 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 sărind mereu. Dacă e loc în